Tu știi ce este bruxismul? Bună ziua! Sunt dr. Roxana Az. Astăzi o să detaliez pe scurt despre bruxism. Bruxismul este o scrâșnire, o frecare sau chiar o încleștare a dinților în mod inconștient. Pacientul își scrâșnește dinții puternic în timp ce doarme, obicei care îi deteriorează smalțul dinților. Care sunt cauzele bruxismului? La adult poate apare ca și reacție la unele probleme ale căilor respiratorii. Stările repetate de supărare, de tensiune, de nervi poate influența apariția bruxismului. La copii, obstrucțiile nazale și probleme ale căilor respiratorii pot declanșa bruxismul. Cum îți poți da seama că îți scrâșnești dinții în somn? Această afecțiune poate fi diagnosticată de medicul stomatolog la un control de rutină. Pe lângă examinarea de către medic, pacientul poate efectua și o radiografie dentară sau un computer tomograf. Astfel, medicul va putea evalua starea rădăcinilor dinților, dar și a osului maxilar și a articulației temporomandibulare. Tratament? Gutiera pentru bruxism. Este una dintre cele mai folosite metode de tratament pentru tratarea bruxismului.